în legătură cu niște ferme de boți care fac campanie pentru domnul Călin Georgescu. Se pare că cine susține pe Călin Georgescu poate să ajungă erou peste noapte, ca în cazul Ancăi Alexandrescu. Această doamnă jurnalistă a ajuns peste noapte erou pentru că s-a dat de partea adevărului. Stă de partea dreptății, face dreptate, spune lucrurilor pe nume. Și susținătorii domnului Călin Georgescu o consideră o eroină, o femeie care luptă împotriva sistemului, o femeie care susține adevărul. Dar oare este chiar așa? Pentru că am văzut foarte multe videoclipuri distribuite de cunoștințe, de prieteni, de oameni pe care i am la prieteni pe Facebook și toate celelalte rețele de socializare. Am zis să verific și eu cine este această doamnă. Să vedem, într-adevăr, este o femeie integră, o femeie pe care te poți baza, o femeie care spune adevărul și stă de partea dreptății de fiecare dată? Haideți să vedem ce a spus Anca Alexandrescu înainte de turul 1 despre Călin Georgescu. Anca Alexandrescu. Când i-a mințit pe fanii lui Călin Georgescu. Ai văzut o parte din postările Ancuței Alexandrescu înainte de turul 1? Hai să vedem împreună ce credea despre Călin Georgescu și despre cum acesta a folosit ferme de boți pe TikTok. Pe 23 noiembrie, Ancuța spune: i-am semnalat lui Călin Georgescu asocierea cu niște consilieri arondați la un om de afaceri rus stabilit în Austria. Tot atunci, a zis că are buget zero. Nu am nimic cu susținătorii lui, dar nu pot să înghit această campanie pe bani mulți făcută cu personaje din lumea interlopă. Câteva zile mai devreme, pe 19 noiembrie, lansez o provocare pentru instituțiile statului să cerceteze cine este Bog PR care bagă bani în campania lui Georgescu și mai ales de unde vin banii. Hai, acum să-i văd pe generalii SRI. Din nou, revenim pe 23 noiembrie. Aud că în diaspora, în special în UK, s-au găsit buletine de vot ștampilate cu numele unui candidat pentru care s-au băgat bani grei pe TikTok. Oare cine credeți că este și mai ales cui servește? Și apoi, în comentarii, confirmă că fix despre Călin Georgescu este vorba. La Watford, în UK, s-au găsit 200 de buletine deja ștampilate cu Georgescu. Practic, buletine pe care nu le votase nimeni. Așa au venit, ștampilate cu Călin Georgescu. Nu știu, doamnă, cui servește. Poate ne spui tu, cea care după primul tur ai făcut 180 de grade și ai devenit principala goarnă a nebunului. Tu, cea care în ciuda evidențelor că omul nu are toți boi acasă, ai continuat să-l portretizezi ca adevăratul apărător al statului de drept împotriva a ceea ce tu, împreună cu Liviu Dragnea, ați definit ca fiind statul paralel. La sfârșit, o las pe Xena lui Călin Georgescu să vă povestească dacă acesta a folosit sau nu boți și conturi false. De unde s-au dus și cum s-au dus, dar să cerceteze și candidații independenți de unde au banii și unde i-au dat. Pentru că tot astăzi pe pagina de socializare am postat niște detalii în legătură cu niște ferme de boți care fac campanie pentru domnul Călin Georgescu. Și îmi zice cineva: păi domnule, l-ați învățat pe Călin Georgescu, parcă îl susțineați. Nu, eu nu susțin pe nimeni, eu scriu despre toți pe pagina mea și vorbesc despre toți în emisiune. Se auzise că domnul Călin Georgescu folosește niște ferme de boți. Dragilor, cam asta este presa din România. Presa care se uită în ochii tăi și îți spune: doar noi îți spunem adevărul. Păi când ați spus adevărul? Pe 19 și 23 noiembrie sau de 2 săptămâni încoace? Și după ce m-am uitat am zis să dau și eu o distribuire să vadă și alții lucruri despre Anca Alexandrescu. Dar m-am oprit și am zis: stai că trebuie să verific informația. Că dacă minte omul ăsta, de unde știu eu că este adevărat sau nu? Nu? Asta trebuie să facem cu toții, să verificăm informațiile. Mai ales acum, în momentele astea, când toată lumea din toate părțile aruncă cu informații. Și din păcate suntem predispuși la dezinformare și mai mult de atât, nu că suntem predispuși să fim foarte subiectivi de data aceasta. Pe noi nu mai ne interesează adevărul, ci ne interesează să ni se confirme nouă prejudecățile, să ni se confirme nouă adevărul nostru. Ceea ce este foarte periculos, pentru că vezi oameni care nu mai răspund la niște adevăruri evidente. Le neagă adevărul. De ce? Pentru că nu se potrivește cu adevărul lor. Ei nu mai poate să analizeze obiectiv lucrurile. Pentru că ei au un om, au un idol pe care vor să-l salveze, vor să fie de partea lui cu orice preț. Dacă vrem să aflăm adevărul, trebuie să ne dăm 2-3 pași în spate, să fim
imparțiali, să acceptăm că s-ar putea că omul acela pe care noi îl susținem să nu fie chiar așa cum spune el, să nu fie chiar așa cum credem noi că este și să acceptăm lucrul acesta, să acceptăm că s-ar putea să fie un alt impostor, așa cum sunt toți ceilalți. Poate vei spune, dar de ce ceilalți sunt mai buni? Nu sunt mai buni, dar știm cu toții că nu sunt mai buni. Dar acum trebuie să aflăm și despre acesta. Este el mai bun? Este așa cum se vehiculează? Haideți să verificăm acum aceste informații, pentru că am zis, omule, nu le luăm de bună, da? Hai să nu dăm distribuire la un videoclip pe care nu l-am verificat. Pentru că nu e atât de greu să ne ducem pe contul acestei doamne și să verificăm acele postări. Bine, ar fi putut să le șteargă până acum, dar, după cum am observat, nu a făcut-o. Așa că vom intra pe cont, pe contul dânsei. Eu mi-am salvat postările ca să nu mai derulez până la acele postări în spate, pentru că durează. Ok, intru la salvate. O să filmez ecranul ca să pot să vi-l pun. Dăm pe prima postare să vedem. De pe 19 noiembrie. Lansez și eu provocarea pentru instituțiile statului să cerceteze cine este Bog PR care bagă bani în campanie pe TikTok pentru Călin Georgescu și mai ales de unde vin zecile de mii de euro. Hai acum să-i văd pe generalii de la SRI care se laudă că vor controla ei toate pe online. Ei tot pe online. Și avem aici pe Bog PR acest om care are 82.000 de urmăritori, cuvintele doamnei Alexandrescu. Haideți să vedem următoarea postare. Puteți să verificați, da? Pe 19, ați văzut postarea, pe 19 noiembrie puteți să vă duceți înapoi pe contul dânsei și să verificați. Să vedem ce mai avem. Pe 23 noiembrie. Eu mă bazez pe mulțimea tăcută, fix ca în SUA. Știu oamenii ce au de făcut. Aud că în diaspora, în special în UK, s-au găsit buletine de vot ștampilate deja cu numele unui candidat pentru care s-au băgat bani la greu pe TikTok. Oare cine credeți că e? Și mai ales, cui servește? Aștept să vină poliția să mă ia de acasă că postez. Ok. Și în comentarii o să vedem despre cine vorbea. Cineva a scris aici un comentariu, Anca, spune Călin Georgescu. Și dânsa îi răspunde la comentariu și spune bingo, la Watford în UK e deja scandal. Peste 200 de buletine s-au găsit deja gata ștampilate. Un votant a făcut sesizare că a primit buletinul gata ștampilat. Bingo. Susțineți votant Călin Georgescu? Habar n-aveți de fapt pentru cine votați și cui vă folosiți orice vot pentru el. Vă veți da pumni în cap. Și cui va folosi orice vot pentru el? Vă veți da pumni în cap. Păi, și cum s-a întors femeia asta în favoarea lui Călin Georgescu de data asta? Mi se pare uluitor. Și oamenii o cred și au făcut-o o eroină. Și au făcut o eroină din dânsa. Haideți să mergem la următoarele postări, că mai are. Mai are, deci a postat despre Călin Georgescu o grămadă. Postarea după 24 noiembrie postează din nou despre acele voturi în favoarea lui Călin Georgescu falsificate și accentuează faptul că uitați dovada. Dedicație specială pentru javrele care ieri au pus la îndoială ce am postat. Adică despre astea cu voturile falsificate pentru Călin Georgescu. Iată și dovada. Maș globaliștilor vopsiți care au băgat milioane de euro să vă sucească mințile. Și avem poza aici cu buletine de vot care chipurile ne arată că sunt pentru Călin Georgescu, votate dinainte. Dânsa a spus-o. Dânsa a spus-o și acum îi ia apărarea. Și mai avem încă o postare de pe 23 noiembrie care spune în felul următor. Am fost singurul moderator TV care l-a invitat pe Călin Georgescu în permanență de vreo 4 ani. I-am semnalat la un moment dat asocierea cu niște consilieri arondați la un om de afaceri rus stabilit în Austria.
Apoi, nu l-am judecat când a trecut întâi de la Aur, apoi alături de Florin Zamfirescu și alți români iubitori de țară și nici acum când a zis că va candida independent. A zis că are buget zero. Nu am nimic cu susținătorii domniei sale care o fac de bună credință. Însă, nu pot să înghit această campanie pe bani mulți făcută de personaje din lumea interlopă și de foști susținători ai M10 în diaspora. Nu-i aduc nicio vină domnului Georgescu, însă îi cer public să spună cine bagă bani în această campanie și în aceste ferme de troli. Sau, dacă nu știe, să se adreseze domnia sa autorităților să cerceteze. Și încă ceva. Cum e posibil să girez un îndemn atât de josnic la adresa oamenilor în vârstă? Pentru că cei care susțin Călin Georgescu promovează sloganul "Ascundeți buletinele bătrânilor". După care, dânsa ne pune mai multe screenshot-uri, mai multe capturi de ecran cu conturi false despre Călin Georgescu, care îl susțin pe Călin Georgescu. Da? Ia uitați aici, conturi cu sute de mii de urmăritori. Primul, 164 de mii, s-ar putea că ăsta e chiar al lui Călin. Următorul, 19.000, 28 de urmăritori, 17.000, 1012, 7 urmăritori, 43.000, 4.000. Să vedem. 43.000, 4.000 și ceva, 9.000, 54.000, 2.923, 2.000 și ceva, 4.000 și ceva, 3.000 și ceva, în fine. Deci uitați-vă câte conturi sunt pe aici false, doar pe care le-a găsit dânsa și a pus captură de ecran cu aceste conturi false. Oameni buni, ce să mai crede? Deci sunt adevărate. Ce a spus băiatul acela este adevărat. Am verificat informația, este adevărat. Bine, putea să fie adevărat și dacă nu le găseam, că le putea șterge. Dar vedem că nici măcar nu s-a singhisit să le șteargă. Probabil la câte spune în fiecare zi și la cât de aglomerată e să împrește știri peste tot, uită ce a mai spus. Probabil de-aia să și schimbă după cum bate vântul. Așa că, oameni buni, haideți să verificăm informațiile înainte de a da un share, înainte de a le crede. Haideți să dăm 2 pași în spate și să fim noi pentru adevăr. Pentru că mulți dintre noi, dacă cu adevărat suntem sinceri, vom observa că de fapt căutăm să ni se confirme adevărul nostru. Nu să vedem adevărul adevărat, adevărul obiectiv. Mi se întâmplă și mie. Și ni se întâmplă fiecăruia dintre noi. Dar haideți să ne scuturăm puțin, să conștientizăm că s-ar putea să fim manipulați, păcăliți. Nu doar de cei care au făcut-o deja până acum și știm, și chiar și de acesta în care mulți își pun încrederea, sau chiar și de această doamnă în care mulți își pun încrederea. Haideți să verificăm informațiile, pentru că se manipulează foarte mult și de o parte și de cealaltă. Sper că aceste informații să vă fie de folos. Dați mai departe ca cât mai mulți oameni să afle informațiile astea. Am observat că mulți distribuie și cu siguranță nu verifică aceste informații. Haideți să dăm adevărul mai departe, să deschidem ochii la cât mai mulți oameni. La subiect, analizăm și facem lumină.